Ia uzi doina asta faină așa. O strofă, da? Mă bate un gând de azi noapte, să plec în străinătate, vai, vai, vai. Și Dani spune așa, că banii nu mai mi-ajung mai, nu știu încotro să apuc, vai, vai, vai. Au vai, acasă e viață grea, acasă e viață grea, nu mă mai pot descurca, vai, vai, vai. Că aici-s bani puțini, mai... Auzi, Dani, tot mai bine la străini, vai, vai. Că aici nu sunt bani, mai, tot mai bine la germani, vai, vai, vai.